Ăsta e Iuli. Vii când apuci. Nu mai mergem. Bă! Am mai venit și ăsta acum după cât timp n-ai mai venit tu cu Dacia zi? Nu știu, din iarnă, din toamnă. Aproape 6 luni, dacă nu chiar 6 luni. Ce se uita copilul ăla la noi? Care, mă? În mașină lângă noi. Era un copil așa, se uita după scaunul de pasager la noi. E, bă, ca pasager vezi mai multe. N-ai ce să-i faci, n-ai ce să-i faci. Așa, cedează trecerea. Ce? Cedează trecerea de prioritate la pietroni. Văd că nu sunt eu la rău, știi? Că el e greu, dar tu ai chestia că tu o să începi prima dată pe din aia de 125, așa o să te pună. Prima dată, ca alții sau cu cine dai, o să te pună pe motociclete de 125. Și de la 125 o să te trecă pe 500. Dar e diferență. Da. Măcar nu mă pune naiba pe 600 limitat. Nu are cum să te pună pe 600 limitat. Tu o să stai maxim pe categoria pe care dai. Dar sigur mă pune pe 500 și nu de aia de 200 sau ceva genul. Pe 500 trebuie să pune. Adică cel puțin calcul asta face. Te pune pe oarecum pe 500. cel mai mare din categoria mea, nu? Ce? Ce, mă? Ușor, Ha? ușor, Nu înțeleg. ușor. Ah. Mai ușor că-i Am jal. zis, dă-ți asta jos ca să... De fapt, ridic-o, să ne auzim. Dar aici nu este voie. Bă, mai comentez Nu, mult. nu, nu. Mai comentez mult. Este ilegal. Mai comentez mult. Conform legislației, aici este ilegal. Năți. Conform motocicliștilor este perfect legal, așa că lasă-mă în pace. Bine.